Apocalipsa, primul capitol, 17 și 18. Când am văzut, a scris Apostolul Ioan, și este vorba despre Domnul Iisus Hristos, am căzut la picioarele Lui ca mort. El și-a pus mâna dreaptă peste mine și a zis, nu te teme, eu sunt cel dintâi și cel de pe urmă, cel viu. Am fost mort și iată că sunt viu în vecii vecilor. Eu țin cheile morții și ale locuinței morților. Amin. Vă invit să luați loc. Și să ne rugăm bunului Dumnezeu să ne dea har. Amin. Amin. În așa fel încât strângerea noastră la oaltă să fie cu folos. Amin. Spre slava Lui și spre binecuvântarea noastră a fiecăruia dintre noi. Avem totul prin Hristos. Și dacă suntem ceva, suntem pentru că Dumnezeu ni s-a făcut cunoscut, ni s-a descoperit. Celor ce ni s-a descoperit și să ne rugăm ca Dumnezeu să se descopere la cât mai multe suflete în vremurile de acum. Amin. Pentru că strâmtorarea este, strâmtorare va fi și în final îl vom vedea pe Iisus Hristos venind pe norii cerului. Cei ce am fost credincioși și toți oamenii îl vor vedea, dar binecuvântați vor fi doar cei ce s-au încrezut în El și ce-au predat viața în mâna lui Iisus Hristos. Avem totul prin Dumnezeu, prin Domnul Iisus Hristos și aceasta este nădejdea și aceasta este speranța noastră. Dumnezeu se descoperă copiilor Lui. Întâi îi cheamă pe oameni la pocăință și după aceea cunoașterea este tot mai mare, tot mai mare și tot mai adâncă. Domnul Iisus Hristos spunea în rugăciunea din Matei, din Ioan, capitolul 17, că viața veșnică este aceasta. Să te cunoască pe tine și pe Iisus Hristos pe care L-ai trimis tu. Nu este viață în afară cunoașterii lui Hristos. Nu este viață în afară cunoașterii lui Dumnezeu. Și Dumnezeu în bunătatea Lui ni se descoperă. El care este de necuprins în timp, în spațiu, în cuvinte, El ni se descoperă. Noi vorbim despre Dumnezeu. Și de multe ori folosim comparații din lumea aceasta în care trăim. Spunem că Dumnezeu este mare. Și ce am spus atunci? N-am spus nimic. Pentru că atunci când zicem că Dumnezeu este mare, ne gândim la mărime așa cum o înțelegem noi. Dar Dumnezeu este mult mai mult decât atât. Spunem că Dumnezeu este tare. Și ce am spus? N-am spus nimic. Pentru că tăria Lui nu o putem înțelege și nu o putem pricepe cu adevărat. Spunem că Dumnezeu este sfânt. Și ce am spus atunci? N-am spus nimic, pentru că ne gândim la sfințenie așa cum o vedem noi, între noi, între oameni. Dumnezeu este mult mai mult decât atât. Da, folosim cuvinte. Mare, tare, sfânt și nu-i greșit. Dar Dumnezeu este mult mai mult decât atât. Nu este cunoaștere fără descoperirea Lui. El se descoperă. El se revelează. Pentru că El este viață și vrea să ne dea și nouă viața. Cum am spus, Domnul Iisus a spus așa. Și viața este aceasta, să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat, și pe Iisus Hristos pe care L-ai trimis tu. De-a lungul istoriei, Dumnezeu, pentru că iubește omenirea, s-a descoperit sub multe nume. Așa cum am spus, nu-L putem cuprinde într-un nume. Noi spunem Dumnezeu. Unii spun, nu acesta e numele Lui Dumnezeu. Numele Lui Dumnezeu este altul. Greșind, pentru că nu-L putem cuprinde pe Dumnezeu într-un nume. Noi nu putem să-L cuprindem. El este mult mai mult decât atât. Și cum s-a descoperit Dumnezeu în istorie atunci când a vrut să-I binecuvinteze pe oameni? Dacă citim cu atenție Scripturile, vom vedea că Dumnezeu are mai multe nume în Scripturi. Nu are doar un singur nume. El Roi este Dumnezeul Cel care vede. Și știți când s-a descoperit Dumnezeu în felul acesta? S-a descoperit lui Agar atunci când a fost alungată din familia lui Avram, de către Sara. Și s-a dus necăjită undeva într-un loc. Și Dumnezeu vine și îi vorbește lui Agar și îi se descoperă. Și îi spune, eu sunt El Roi. Adică Dumnezeul care vede. Agar credea că era părăsită, abandonată și că Dumnezeu nu vede. Și Dumnezeu vine și îi spune, eu sunt El Roi. Dumnezeul care vede. Te văd, Agar. Îți văd durerea, îți văd suferința. Și te voi binecuvânta și pe tine. Apoi Dumnezeu se descoperă lui Avram. Când Avram începe să se îndoiască, a avut promisiunea că va primi o sămânță și încă nu venea copilul promis.
Și când Avram începe să se îndoiască, Dumnezeu vine și îi se descopere și îi spune: Eu sunt El Shaddai, Dumnezeul cel atotputernic. Avram, eu pot să fac din nimic să fie lucrurile. Și Dumnezeu se descoperă în felul acesta, în multe feluri. Se descoperă prin numele Jehova, care este Eu sunt Cel ce sunt. Vedeți, Dumnezeu vorbește despre sine: Eu sunt Cel ce sunt. Pentru înțelegerea noastră nu puteau să fie alte cuvinte mai potrivite. Eu sunt Cel ce sunt. Dar nici măcar aceasta nu-i suficient. Pentru că în alte contexte Dumnezeu spune: Eu sunt Jehova Ire, Domnul care va purta de grijă. Jehova Nisi, Domnul este steagul meu. Funcție de contextul în care oamenii se aflau, Dumnezeu se descopera printr-un nume: Jehova Rafa, Domnul care te vindecă, Dumnezeul care te vindecă, Jehova Sabaot, Domnul oștirilor. Și în felul acesta oamenii reușeau să înțeleagă ceva din ce este Dumnezeu, din cum este Dumnezeu. Bucăți, pe măsură ce Dumnezeu se revela și se descoperea. Așa cum am spus, cartea Apocalipsa din care am citit este ultima carte care a fost scrisă. Apostolul Ioan a scris această carte atunci când se afla în insula Patmos. Și Dumnezeu îi face o descoperire a vremurilor din urmă în care, iată că am intrat prin harul și prin îndurarea lui Dumnezeu, slăvit să-i fie numele. Amin. Dumnezeu îi face o descoperire despre vremurile din urmă. Și se descoperă și lui Ioan. Gândiți-vă, Ioan a stat alături de Domnul Iisus Hristos. Ioan a stat și a plecat capul pe umărul Domnului Iisus Hristos. Ce intimitate a fost între ei! Ce prietenie strânsă, apropiată, frățietate dulce a fost între ei! Și în multe feluri l-a cunoscut pe Domnul Iisus Hristos. Când era aici pe pământ Domnul Iisus Hristos în trup, în carne, și umbla printre noi. Dar îi se descoperă lui Ioan în această revelație într-un mod deosebit. Și Ioan avea nevoie, dacă vreți, Ioan și apoi prin Ioan aveam nevoie noi de o nouă revelație. De o nouă revelație pentru vremurile din urmă. Vremurile în care oamenii au intrat și vremurile pe care le trăim. Dumnezeu îi se descoperă lui Ioan și ni se descoperă și nouă. Așa cum am spus, de-a lungul istoriei, Dumnezeu s-a descoperit funcție de nevoile pe care oamenii le-au avut, ca să-L înțeleagă pe Dumnezeu și ca să-L cunoască pe Dumnezeu. Și la sfârșitul istoriei, când lucrurile urmează să intre în acest final, Dumnezeu se descoperă într-un fel deosebit, așa cum s-a descoperit lui Ioan. Și vă aduc aminte cum s-a descoperit Domnul Iisus Hristos lui Ioan atunci când Ioan îl vede în revelație pe Domnul Iisus Hristos, acum glorificat și înălțat. Și îi spune lui Ioan așa: Nu te teme, eu sunt cel dintâi și cel de pe urmă, cel viu. Am fost mort și iată că sunt viu în vecii vecilor. Eu țin cheile morții și ale locuinței morților. Așa se descoperă Dumnezeu lui Ioan și ni se descoperă nouă pentru vremurile din urmă. Am stat să mă gândesc și m-am gândit la lucrul acesta. Ce vrea Dumnezeu să ne spună? Pentru că Dumnezeu nouă vrea să ne spună. I-a vorbit lui Ioan atunci și ne vorbește nouă celor ce am intrat în aceste vremuri de final. Ce vrea Dumnezeu să ne spună? De fiecare dată când Dumnezeu s-a descoperit oamenilor printr-un nume al Lui, într-un fel sau altul, ce-a vrut Dumnezeu? Vorbim despre descoperirea pe care a făcut-o poporului Său. Ce-a vrut Dumnezeu? Să ne zică ceva. Să ne zică ceva, dar de obicei a vrut să ne încurajeze. Când a zis: Eu sunt Domnul, steagul tău, a vrut să încurajeze. Când a zis: Eu sunt Domnul cel atotputernic, Avrame, Avrame, întărește-te în credință, nu descuraja. Când i-a spus lui Agar: Eu sunt Dumnezeul care vede, a vrut să o încurajeze pe Agar. Și de fiecare dată când Dumnezeu și-a descoperit o fațetă a Lui, dacă vreți, o față a Lui, printr-un nume pe care ni l-a dat, când a spus cum este El, a vrut să încurajeze poporul. A vrut să ne încurajeze și vrea să ne încurajeze pe noi care credem în El. Frați și surori, asta e dorința lui Dumnezeu. Dacă suntem descurajați, să știți că nu suntem în voia lui Dumnezeu. Dacă suntem fricoși, să știți că nu suntem în voia lui Dumnezeu. Nu asta vrea Dumnezeu de la noi. Nu asta vrea Dumnezeu în dreptul nostru.
El a pregătit toate resursele și tot harul ca să ne încurajeze, ca să ne îmbărbăteze, să ne apropiem de El, să ne sfințim viețile, dar să ne încredem în numele Lui cel Sfânt. Pentru că în numele Lui avem viață. Cu această carte, Apocalipsa, scripturile au fost finalizate. Nu mai este nimic de adăugat, așa cum scrie la finalul ei, în capitolul 22, versetele 18 și 19. Mărturisesc oricui aude cuvintele prorociei din cartea aceasta, că dacă va adăuga cineva ceva la ele, Dumnezeu îi va adăuga urgiile scrise în cartea aceasta. Și dacă scoate cineva ceva din cuvintele cărții acestei prorocii, îi va scoate Dumnezeu partea lui de la pomul vieții și din cetatea sfântă scrise în cartea aceasta. Nu mai este nimic de adăugat. Până și cuvântul de încurajare este ultimul și este final. Iată, eu vin curând. Eu sunt cel ce sunt. Eu n-am început și eu n-am sfârșit. Eu sunt cel viu. Am fost mort și iată că sunt viu în vecii vecilor. Țin cheile morții și ale locuinței morților. Nu mai este nimic de adăugat. Nu mai este nimic de spus. Dumnezeu în istorie s-a descoperit în multe feluri. Și acum se descoperă pentru zilele finale, pentru momentele finale, pentru momentele în care lumea va intra în acel ceas al încercării care ar să vină peste lumea întreagă, așa cum El a spus. Dumnezeu se descoperă. Dumnezeu se arată. Și acesta este cuvântul despre El în final, ca să ne încurajeze și ca să ne îmbărbăteze pe noi care credem în numele Lui. M-am uitat în ce scrie bisericilor din Apocalipsa și în ce scrie în această carte, cum se descrie Domnul Iisus Hristos pe El. Și nu sunt doar aceste două versete. Capitolul 2 și versetul 8 spune din nou: Îngerului bisericii din Smirna scriei. Iată ce zice cel dintâi și cel de pe urmă, cel ce a murit și cel ce a înviat. Vedeți că e același cuvânt. Între ei cu 7, Îngerului bisericii din Filadelfia scriei. Iată ce zice cel sfânt, cel adevărat, cel ce ține cheia lui David, cel ce deschide și nimeni nu va închide, cel ce închide și nimeni nu va deschide. Între ei cu 14, Îngerului bisericii din Laodiceea scrie, iată ce zice cel ce este Amin, adică finalul tuturor lucrurilor. El este finalul tuturor lucrurilor. Martorul credincios și adevărat, începutul zidirii. Eu sunt cel dintâi și cel de pe urmă. Începutul zidirii lui Dumnezeu și Amin, martorul credincios, finalul tuturor lucrurilor. În capitolul 22, versetul 13, chiar la final, Domnul Iisus spune din nou: Eu sunt Alfa și Omega, cel dintâi și cel de pe urmă, începutul și sfârșitul. Începutul și sfârșitul. Acestea sunt cuvintele pe care Domnul Iisus Hristos ni le lasă nouă în vremurile din final, descoperindu-și numele Lui, descoperind cine este El. Acestea sunt cuvintele pe care ni le lasă ca să ne încurajeze, ca să ne îmbărbăteze, ca să stăm tari în vremurile de acum și în vremurile care vor veni. Nu este o altă revelație. Nu mai este un alt cuvânt despre cine este El și cum este El. Acesta este ultimul și acesta este final. Oare este important să medităm la aceste cuvinte? Oare este important să înțelegem ce vrea Domnul Iisus, ce a vrut Domnul Iisus Hristos să ne spună? Este foarte important. La sfârșitul vremurilor, așa cum am spus, Dumnezeu consideră că este important să se descopere copiilor Săi în aceste feluri. Și o să-L iau pe rând. Mai întâi, El spune că este cel dintâi și cel de pe urmă. Gândiți-vă la lucrul acesta. El este cel dintâi și cel de pe urmă. Apoi trebuie să înțelegem bine că El este cel viu. Este cel viu. Apoi El ține cheile morții și ale locuinței morților. La El sunt. Și în final, El este cel ce vine în curând. În vremurile din urmă vor fi multe nevoi. În vremurile din urmă vor fi multe lupte. Și va fi lupta finală. Lupte au fost tot timpul.
Creștinii, credincioșii, au trecut prin lupte tot timpul. Vremurile din urmă însă va fi o luptă finală. În vremurile din urmă, aceeași carte, Apocalipsa, mărturisește că dușmanul tuturor oamenilor, Satan, diavolul, se va ridica cu putere împotriva omenirii întregi și în mod deosebit împotriva copiilor lui Dumnezeu. În vremurile din urmă, spun că vor fi vremuri grele. Vă citesc din Apocalipsa, capitolul 6, de la versetul 4. Și s-a arătat un alt cal, un cal roșu. Cel ce sta pe el a primit puterea să ia pacea de pe pământ, pentru ca oamenii să se înjunghe unii pe alții, și i s-a dat o sabie mare. Când a rupt mielul pe cetea a treia, am auzit pe a treia făptură vie zicând, vino și vezi. M-am uitat și iată că s-a arătat un cal negru, cel ce sta pe el avea în mână o cumpănă. Și în mijlocul celor patru făpturi vii am auzit un glas care zicea, o măsură de grâu pentru un leu, trei măsuri de ors pentru un leu, dar să nu vadă unde lemnul și vinul. Când a rupt mielul pe cetea a patra, am auzit glasul făpturii a patra zicând, vino și vezi. M-am uitat și iată că s-a arătat un cal gălbui, cel ce sta pe el se numea Moartea și împreună cu el venea după el locuința morților. Li s-a dat putere peste a patra parte a pământului ca să ucidă cu sabia, cu foamete, cu molimă și cu fiarele pământului. Și aș putea să continui și știți, dacă aș citit cartea Apocalipsa, că apostolului Ioan îi se descoperă vremurile grele care vor fi, vremurile nespus de grele și de cumplite în care omenirea va intra. Când toate acestea vor începe să se întâmple și deja se întâmplă, ce vrea Dumnezeu de la noi? Ce vrea Dumnezeu de la noi, de la noi care credem în El? Vrea să ne aducem că El este primul și El este ultimul. El deschide istoria, El o deschide. Nu-i la întâmplare, nu că vrea cineva, nu că vrea un om și tot El o închide. Înțelegeți? El o deschide și vine un moment când zice, acum se închide, acum se termină tot. Nu sunt oamenii cei care fac aceasta. Nu este Satan cel care deschide și cel care închide. Nu este Satan începutul și sfârșitul. Hristos este începutul și sfârșitul. Și noi trebuie să ne aducem mereu aminte de lucrul acesta. El deschide și El închide. El este la început fără să fie creat. N-a fost creat, El există din veșnicii și El va fi până în veșnicii. El face așa pentru că așa vrea El. Așa vrea El. Nu este asta o încurajare pentru noi care credem în El? Așa vrea El. Așa rânduiește El. Așa e mai bine, pentru că așa vrea Dumnezeu. Și atunci, văzând toate câte se întâmplă, să ne aducem aminte, frați și surori, să nu uităm, El, Hristos, este începutul și El este și sfârșitul. Nu împărații, nu papii, nu oamenii religioși, nu președinții, nu guvernanții, nu, Hristos. Hristos este în controlul tuturor lucrurilor. Este vorba aici despre cineva care are autoritate. Este vorba despre cineva care are putere. Nu oamenii au autoritatea. Nu oamenii, nu Satan. Hristos are autoritate. Hristos are putere. El este în controlul tuturor lucrurilor. Apostolul Ioan vorbește despre finalul vremurilor. Și noi citim Apocalipsa și de multe ori citind Apocalipsa sau gândindu-ne la vremurile din urmă, putem să pierdem din vedere că Dumnezeu vrea să se descopere chiar în cuvintele cărții acestei Apocalipsa și să-L înțelegem pe El mai bine. Lucrurile se întâmplă atunci când vrea Hristos și în Apocalipsa, atunci când El este de acord. Lucrurile sunt ținute o vreme de Hristos și tot Hristos le slobozește la o vreme. Înțelegeți? Nu-i la întâmplare. Tot în Apocalipsa, capitolul 6, vedeți, v-am citit despre când a rupt mielul cea din tâi din cele șapte peceți. Când încep lucrurile să se întâmple? Când mielul, Hristos, Dumnezeu, începe să rupă pecețile. În momentul când El le dă drumul. Îngerii din Apocalipsa pleacă să facă una, să facă alta. Când? Când Hristos le dă drumul, când El îi trimite. Înțelegeți?
Nu-i la întâmplare, nu-i că a vrut un înger, nu-i că a vrut Satan, nu-i că a vrut un om. Hristos, Dumnezeu, El le dă drumul. El poruncește îngerilor și totul se întâmplă la inițiativa Lui. Pentru că El este începutul și El este sfârșitul și El este în controlul tuturor lucrurilor. Domnul Iisus Hristos, Dumnezeu, n-a apărut ca o cauză. El n-a apărut aici ca și o cauză. S-au întâmplat niște lucruri și a apărut Dumnezeu. El, Hristos, este cauza tuturor lucrurilor. În El își au obârșia toate lucrurile. Capitolul 1 și versetul 17. Citim așa: El este mai înainte de toate lucrurile și toate lucrurile se țin prin El. Lucrurile nu se termină. Lucrurile nu se termină când vor oamenii. Iar Hristos nu este luat prin surprindere, nu. Pe Dumnezeu nu îl surprinde absolut nimic. El este ultimul și are cuvântul final. Din veșnicii în veșnicii totul este plănuit și totul este gândit de El. De aceea ar trebui să fim plini de curaj și de aceea ar trebui să fim încredințați de plin că Dumnezeul acesta, care are toate lucrurile în control, care este din veșnicii și este până în veșnicii, n-are început și n-are sfârșit, ne iubește cu o dragoste nespusă pe noi care ne-am pus încrederea în El. Toate lucrurile sunt în controlul Lui. Dar avem nevoie, deși spunem că îl cunoaștem, avem nevoie ca El să ni se descopere. Dacă El nu știa slăbiciunile noastre, fricile noastre, îngrijorările noastre, nu se descoperea în felul acesta. Ni s-a descoperit așa pentru că suntem slabi. Să nu ne mai grozăvim, să nu mai credem că suntem ceva. Suntem slabi, dar trebuie să ne aducem aminte cine este El. Pentru că asta ne ține. Asta ne ține. Pentru mine e o nespusă încurajare. Pentru mine e o nespusă îmbărbătare să știu că Dumnezeul care m-a mântuit este începutul tuturor lucrurilor și este finalul tuturor lucrurilor și eu sunt în mâna Lui. Eu sunt al Lui. Eu sunt al Lui. Îi pasă de sufletul meu. Iubește sufletul meu. Pentru că prin Hristos am un statut deosebit înaintea Tatălui din ceruri. Nu uităm, frați și surori, El este începutul și El este sfârșitul. Apoi, ni se descoperă ca și Cel viu. Este așa o greutate și în acest cuvânt. Cel viu. Iată că eu sunt din început, n-am început și n-am sfârșit, Cel viu. Cel viu. Dacă El spune că eu sunt Cel viu și spune imediat după aceea că am fost mort, dar iată că acum sunt viu, înseamnă că este foarte important aspectul acesta, că Hristos este viu. A fost odată mort. A fost odată mort. Și nu s-a mai întâmplat niciodată așa ceva, ca un om mort să-și ia puterea înapoi prin puterile lui. El era și om și era și Dumnezeu. E tare important să ne aducem aminte că El este Cel viu, dar și că a fost mort. Numai Hristos a putut să facă lucrul acesta. Să-și ia viața înapoi. Să-și ia viața înapoi. Care om poate să facă așa ceva? Cine poate să-și ia viața înapoi? Niciun om nu poate să-și ia viața înapoi. Ar vrea oamenii, dar nu pot. Însă Hristos și-a luat viața înapoi. Era acolo mort, era acolo în mormânt și la porunca Lui, pentru că era și Dumnezeu, viața a revenit și și-a luat viața înapoi. Ce înțelegem de aici? Că moartea, mai bine putem înțelege de aici, moartea este supusă lui Hristos. Moartea nu-i finalul. Moartea nu face ce vrea. Moartea ascultă de Hristos. Hristos a poruncit morții să plece și a poruncit vieții să vină. Și El a înviat a treia zi, binecuvântat să-I fie numele. E important să știm că Hristos este Cel viu, că a fost mort, dar că a înviat. A înviat. Gândiți-vă și faceți o comparație cu orice vreți voi. Comparați cu Satan, cel mai puternic înger care a fost vreodată, îngerul căzut. Ce poate el să facă în privința aceasta? Nu poate să facă nimic. Nu poate să facă nimic. Tot în Apocalipsa citim
că pe acest înger puternic, căzut acum, înger al întunericului, Satan, Dumnezeu va trimite la un moment dat un înger al lui, un alt înger al lui, care ce va face cu Satan? Îl va lega pentru 1000 de ani. Nu Satan este autoritatea finală. Un înger al lui Dumnezeu va veni și îl va lega pe acest înger puternic, Satan, pentru 1000 de ani. Și după 1000 de ani îl va dezlega din nou, pentru o vreme scurtă. Și după aceea îl va lega pentru veșnicie. Îl va lega pentru veșnicie și nu va mai avea putere să îi ispitească pe oameni și să-i înșele. Singurul care are putere să-și ia viața din nou este Iisus Hristos. Iisus Hristos, Dumnezeu. Și lucrul acesta este foarte important pentru noi. Gândiți-vă la încă o dată și să avem grijă pentru vremurile care vor veni, în care ni se va spune și deja ni se spune că toți trebuie să fim una și să ne unim toate religiile din lume. Nu mai există în toată istoria acestei omeniri un fondator de religie, de credință, cum este Hristos, pentru că noi suntem creștini după numele lui Hristos. El a fondat această credință. Nu mai este un altul. Nu mai este un altul în toată lumea aceasta. N-a fost și nu va fi care se poată spune am fost mort și iată că sunt viu în vecii vecilor. Sunt cel viu. Toți au murit și n-au avut putere să-și ia viața înapoi. Toți au murit și sunt supuși morții. De aceea ei n-au nici putere să mântuiască. De aceea sunt niște dumnezei falși. De aceea sunt niște idoli și nu trebuie să ne încredem în ei și nu trebuie să ne unim cu cei ce cred în ei. Pentru că singurul care și-a putut lua viața înapoi a fost Iisus Hristos, binecuvântat să-i fie numele în vecii vecilor. Toți ceilalți sunt niște mincinoși, sunt niște antihriști, pentru că îi duc pe oameni pe o direcție greșită, ducându-i înspre iad. O, ce important este să știm că Hristos a fost mort, dar că prin puterea Lui și-a luat viața înapoi și este viu în vecii vecilor. Moartea este cel mai puternic dușman al omului, nu? De moarte se tem toți oamenii, dar moartea nu mai are nici o putere pentru cei ce sunt în Iisus Hristos. Așa cum am spus și altă dată, moartea n-ar trebui să ne sperie. Moartea ar trebui chiar să ne aducă bucurie în inimă, că vom fi cu Hristos și vom fi ca și Hristos. Cei ce și-au pus încrederea în Domnul Iisus Hristos vor învia și ei la vremea rânduită. Toți oamenii vor învia, însă cei ce sunt în Hristos vor învia pentru viață veșnică, iar ceilalți vor învia ca să fie judecați și să fie trimiși în moartea veșnică. De ce? Pentru că Hristos este stăpânul. Hristos are autoritatea asupra morții și frica morții trebuie să dispară. Frica morții trebuie să dispară. Mă bucur că în locul acesta s-a vorbit despre aceasta. Am fost încurajați la aceasta și încă mai trebuie să fim încurajați, pentru că încă văd frică. Frați și surori, treziți-vă! Hristos este Cel ce are puterea asupra morții. Și moartea nouă nu ne poate face niciun rău. Dimpotrivă, moartea nu ne poate face decât bine. Hristos este Cel viu. Și nu doar atât, pentru că mai este un aspect. A spus, eu țin cheile morții și țin și cheile locuinței morților. Va fi un loc teribil, va fi un loc teribil de chin, va fi un loc teribil de suferință, o moarte eternă. În altă parte, Scriptura spune să ne temem, nu de cei, de oameni, care ne pot face rău trupului acestuia. Să nu ne temem de ei, cei care pot trupului să ne facă rău, să ne arunce în închisoare, să ne persecute, să ne omoare. Dar de cine să ne temem? De Cel ce are puterea să arunce și sufletul și trupul în ghienă. Și cine este acesta? Hristos. Hristos. El are puterea aceasta. Și în final, Cel care ține cheile morții și ale locuinței morților va face și lucrarea aceasta. Va trimite în ghienă, va trimite în suferință veșnică pe cei ce n-au vrut aici pe pământ să se supună lui Hristos. Pe cei ce n-au vrut să asculte de Hristos. El are cheile. El are cheile. Nimeni altcineva. De multe ori, așa cum am spus, când vine frica, gândiți-vă
Nu poate Satan să ne trimită într-un loc de chin veșnic. Acolo numai Hristos poate să trimită. Împreună cu Satan pe toți cei ce l-au urmat. Și atunci cum va trimite Hristos într-un loc de chin veșnic pe cei ce și-au pus încrederea în El? Nu va face lucrul acesta. Faptul că El are cheile locuinței morților trebuie să fie un motiv de mare încurajare și de îmbărbătare pentru noi. Hristos nu ne va trimite în locul acela. Și acolo nu se va ajunge că vrea cineva, că vrea un om, că vrea un înger căzut. Nu se va ajunge în locuința morților că cineva face un complot. Nu. Acolo numai Hristos va zice cine să intre și cine să nu intre. Iar Hristos pe noi nu ne va trimite acolo, pentru că noi suntem rânduiți pentru viață veșnică împreună cu El, pentru veșnicie. E important să înțelegem lucrul acesta. El are cheile. El are cheile. Pavel exclamă într-un mod deosebit în 1 Corinteni, capitolul 15, de la versetul 54. Pavel a înțeles și el lucrul acesta. 1 Corinteni, capitolul 15, de la versetul 54. Când trupul acesta a supus putrezirii, se va îmbrăca în neputrezire. Și trupul acesta muritor se va îmbrăca în nemurire. Vedeți? Asta e pentru noi. Asta e destinul nostru. Atunci se va împlini cuvântul care este scris: moartea a fost înghițită de biruință. Și strigă Pavel: unde ți este biruința, moarte? Unde ți este biruința, moarte? Unde ți este boldul, moarte? Boldul morții este păcatul și puterea păcatului este legea. Dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu, care ne dă biruința prin Domnul nostru Iisus Hristos. Unde ți este biruința, moarte? Unde ți este boldul? Cu ce poți tu să faci rău celor ce sunt în Hristos? Cu nimic! Moartea n-are nicio putere, moartea n-are niciun drept pentru cei ce sunt în Iisus Hristos. Nicio putere! Nicio putere! Pentru că Hristos este Domnul vieții și El are cheile. El închide și El deschide. Și nici un suflet care și-a pus încrederea în Iisus Hristos nu va avea parte de acest final, de această suferință veșnică. O, ce important este să ne aducem aminte că Iisus Hristos are cheile locuinței morților. În locul acela vor intra numai cei ce nu s-au supus Lui. Ce important este să ne aducem aminte că El este începutul și sfârșitul, că este Cel viu, a fost mort și a înviat. Și noi am fost morți și pe noi ne-a înviat. Într-o anumită măsură putem înțelege aceasta. Aceasta e adevărata credință. Am fost morți. Morți în ce? Morți în păcate. Morți în fără de legi. Am iubit păcatul. Ne-am scăldat în păcat ca și scroafa în mocirlă. Așa am fost. Am fost morți, dar Hristos ne-a adus la viață. Trăim prin Hristos. Avem viață datorită lui Hristos. Ne-a născut din Dumnezeu. Cum adică dacă ne-a născut din Dumnezeu, cum să mai aibă moartea puterea asupra noastră? Cei ce sunt în Hristos sunt biruitori. Cei ce sunt în Hristos sunt victorioși. Da, am fost, așa spune și Pavel adresându-se corintenilor. Ați fost așa, dar nu mai sunteți. Frați și surori, mai suntem? Mai iubim păcatul? Ne mai dorim noi lucrurile din lume? Sau se dovedește prin viața noastră că suntem făpturi noi, schimbați și transformați de Hristos? Se vede? Trebuie să se vadă. Amin. Trebuie să se vadă și prin bucurie. Trebuie să se vadă și prin pace. Trebuie să se vadă pentru că L-am cunoscut pe Cel ce este începutul și sfârșitul, pe Cel viu, care a fost mort și care a fost înviat și care ni se descoperă în vremurile acestea finale, în felul acesta, ca să ne încurajeze și ca să ne îmbărbăteze. El, Hristos, binecuvântat să fie numele. Crede în Hristos. Puneți toată încrederea în Hristos, pentru că El are cheile locuinței morților. El are cheile morții. Și apoi, în final, El spune: iată că vin în curând. Amin! Amin! Vino, Doamne Iisuse! Dacă îți dorești să vină Hristos, înseamnă că se întâmplă, este ceva acolo în inima ta. Dacă tânjești după Iisus Hristos, e semn bun. Dacă nu te interesează, poți să fii în biserică. Dacă nu te interesează, dacă nu-ți dorești să vină Hristos și dacă nu-ți dorești să fii cu El, să spui semne serioase de întrebare. Dacă L-ai cunoscut pe Cel ce este viu în vecii vecilor.
Dacă îl iubim cu adevărat, ne dorim să vină. Amin. Și el spune, eu vin curând. Eu vin curând. Păstrează ce ai, ca nimeni să nu-ți ia cununa. Mi-aduc aminte că mi-a spus mama, trăia în mulți ani în urmă. Îmi spunea, odată, zice, Dumnezeu mi s-a arătat într-un vis. L-am văzut cum venea Dumnezeu. Și mi-a spus doar atât. Păstrează ce ai, ca nimeni să nu-ți ia cununa. Mi-a rămas în minte lucrul acesta. Eu vin curând. Păstrează ce ai. Cel rău va căuta să fure. Cel rău care este hoț și care este mincinoș va căuta să fure și să înșele. Păstrează ce ai. Hristos vine în curând. Hristos vine în curând. E aproape. E aproape. Cei ce sunt ai Lui mi-aduc aminte de ce ne spunea sora Ludmila, care este misionară în Africa. Și îmi spunea că boșimanii de acolo, din deșertul Kalahari, au așa un simț dezvoltat. Au simturile mult mai dezvoltate decât noi, pentru că trăiesc în natură și sunt dependenți de natură. Și ei știu dacă un animal se apropie de ei. Noi, europenii, n-am reacționat niciun fel. Spunea că cineva și-a pus la un moment dat urechea la pământ și a zis, vine un elefant. Elefanții sunt periculoși când sunt însetați, foarte periculoși. Și au zis, dar de unde știi că vine un elefant? Că nu, nimeni nu. Vine un elefant, le-a spus ăsta. Și după 5 minute a venit elefantul. A simțit, are un simț dezvoltat. Odată stăteau acolo și a spus, aici este un șarpe. De unde știi că este un șarpe? Nu, aici este un șarpe. Și s-a dus câțiva metri mai încolo și din nisip a scos un șarpe. Era un șarpe acolo periculos. L-a simțit. Au un simț deosebit. Pentru că s-au deprins să aibă acest simț deosebit. S-au deprins. Viața lor depinde de aceasta. Ei, avem noi acest simț. Avem noi acest simț deosebit că Hristos vine. Putem noi să vedem tot ceea ce se întâmplă și să zicem, da, Hristos vine. Numai dacă l-am dorit. Numai dacă am tânjit după El. Numai dacă l-am așteptat. Și ne-am deprins. Ne-am deprins. Doamne, cum, ce, când, cum va fi atunci? Și El prin Duhul Sfânt ne va arăta. Oamenii cred că totul va fi cum a fost înainte. Oamenii cred că totul va fi bine. De ce? Pentru că au simțurile tocite. Dumnezeu nu le poate vorbi și nu le poate arăta că Hristos este aproape. Nu le este frică că Dumnezeu vine. Stau oamenii în continuare în bețiile lor, în curviile lor, în pornografiile lor, în păcatele lor, în chefurile lor. Stau în continuare acolo și te miri că n-au niciun simț și nu văd că Hristos vine. Tu încerci să le spui oamenilor, treziți-vă, Hristos vine. Și n-ai cui să spui. Dar n-ai cui să spui unora din biserică. Frați și surori, Hristos vine. Și zic și ei, lucrurile tot așa au fost. A mai fost și altă dată și așa e și acum. Și tot așa va fi până la sfârșitul zidirii. Oameni din biserică cu simțurile tocite, pentru că nu și-au folosit simțurile căutând să-L asculte pe Hristos. Nu și-au dorit să vină Hristos, ci și-au dorit lucrurile lumii acestea. Au umblat după lucrurile lumii acestea. Și-au irosit viața cu lucrurile lumii acestea și simțurile s-au tocit. Lumea nu simte, mulți din biserică nu simt. Voi simțiți că Hristos vine? Hristos vine, frați și surori. E aproape, dacă nici acum nu vedem, înseamnă că suntem ori total, complet. Hristos vine. Și ce cuvânt de încurajare ne lasă El? Chiar la finalul Cărții Sfinte. Iată, eu vin curând. Iată, eu vin curând. Aceasta este o realitate mai puternică decât orice. O realitate mai puternică decât orice. Nimeni nu-L poate opri pe Hristos să vină. Satan nu-L poate opri pe Hristos să vină. Împărații Pământului care fac planuri împotriva copiilor lui Dumnezeu nu-L pot opri pe Hristos să vină. OMS-ul nu-L poate opri pe Hristos să vină. Bill Gates nu-L poate opri pe Hristos să vină. Oricât ar vrea El, nimeni nu-L poate opri pe Hristos să vină. El vine. El vine și este aproape. Pașii Lui. Se aud pașii Lui în depărtare, cântăm o cântare. Se aud pașii Lui Iisus Hristos. El este aproape să vină. Când oamenii răi vor triumfa și vor spune am biruit, în momentul acela toate planurile lor vor fi zădărnicite și Hristos va veni. În Luca 21, versetul
28 spunea Domnul Iisus Hristos, când vor începe să se întâmple toate aceste lucruri, să vă uitați în sus și să vă ridicați capetele, pentru că izbăvirea voastră se apropie. Cu cât este răul mai mare peste pământul acesta, cu cât se pare că oamenii răi propășesc mai mult și nimeni nu-i poate ține, parcă așa li s-a dat drumul, li s-a dat drumul și fac tot ce vor, ca niște cai, nechează și caută să facă rău. Când toate aceste lucruri vor merge mai rău, zice, voi să vă ridicați capetele, căci izbăvirea voastră, Hristos, se apropie. Se apropie, slăviți să-i fie numele Lui. Amin. Și când va veni El, ce se va întâmpla? Ce se va întâmpla când va veni El? Orice ochi îl va vedea. Orice ochi îl va vedea, dar cei ce l-au respins. Și să nu cumva să fie aici vreun suflet care să-L respingă pe Hristos. Pentru că cei ce l-au respins vor alerga la munți și vor zice, cădeți peste noi, cădeți peste noi, că a intrat groaza în noi, că vine Cel Sfânt și noi suntem găsiți în afara Lui. Își vor dori moartea, își vor dori moartea, atunci moartea nu va mai fi un dușman al lor, atunci vor vedea moartea ca pe un prieten. Vor crede că prin moarte vor putea scăpa, dar nu vor putea scăpa. Pentru că după moartea aceasta fizică va veni o moarte veșnică pentru cei ce n-au fost găsiți în Hristos. Cei ce l-au respins pe Hristos vor alerga la munți, vor merge la munți și vor zice cădeți peste noi. Dar cei ce l-au primit pe Hristos, dar cei ce s-au încrezut în Hristos, dar cei ce l-au urmat pe Hristos, chiar la greu, chiar la suferință, chiar la prigoană, chiar la persecuție, ce se va întâmpla cu aceștia? Vor triumfa, vor izbucni în strigăte de laudă, îl vor glorifica pe Dumnezeu care n-are început și care n-are nici sfârșit și care își ține toate promisiunile, îl vor proslăvi pe Dumnezeu. Cu cât încercarea va fi mai mare, cu cât greul va fi mai mare, cu atât bucuria va fi mai mare în inimile celor ce-L așteaptă și care pregătesc calea Lui. Ce bucurie va fi, frați și surori! Spune că Hristos a privit în jertfa Lui, a privit înainte la bucuria care era pusă înainte, văzând o sămânță de urmași. O, ce motiv de bucurie avem, frați și surori, gândindu-ne că Hristos va veni, va pune capăt tuturor acestora. Am vorbit dimineață cu sora Irina, care e aici cu noi. Domnul să o binecuvinteze. Spunea, câte sunt peste mine, din toate părțile numai lovituri. Ce bucurie va fi, Irina, când va veni Hristos. Și toate acestea va șterge orice lacrimă. O, ce bucurie pentru cei ce au răbdat. Pentru cei ce au răbdat și și-au pus toată încrederea în El. Și nu s-au îndoit niciun moment de faptul că Hristos va aduce o răsplată veșnică și binecuvântată sufletelor noastre. Când încep lucrurile acestea să ne uităm în sus, izbăvirea noastră, Hristos este aproape, binecuvântat să fie numele Lui. Îl cunoști tu pe Iisus Hristos în felul acesta? Știi bine că El este începutul și sfârșitul și că nimic nu se întâmplă decât dacă El hotărăște și poruncește? Știi bine că a putut să-și ia viața înapoi, dovedind că este Dumnezeu singurul care a putut să-și ia viața înapoi? Că este Cel viu și că niciodată moartea nu va mai avea putere asupra Lui și nici asupra noastră care credem în El? Crezi lucrul acesta? Știi că El ține cheile locuinței morților? Dacă ți-e frică de moarte, până astăzi, dacă ți-a fost frică, să nu-ți mai fie frică. Hristos ține cheile morții și ale locuinței morților și nu se intră acolo, în locul acela de chin veșnic, decât dacă Hristos spune, nimeni altcineva nu trimite acolo, nimeni nu ne poate trimite. Da, trupul, da, carnea poate să sufere, însă sufletele noastre sunt încredințate în mâna credinciosului ziditor și El ne va păstra în har până în veșnicie și apoi El vine curând. El vine curând. Lăsați apăsarea, nu când veniți la biserică, când sunteți acasă, lăsați întristarea, lăsați toate, pentru că Hristos vine în curând și aceasta trebuie să fie un mare motiv de bucurie. Să căutăm, să ne deprindem, să-i ascultăm pașii. Cum vine? Cum vine? Să ne deprindem, frați și surori. Gândiți-vă că asta vrea și El, să stăm atenți. Să stăm atenți ca o mireasă care îl așteaptă pe mirele ei. Se apropie ziua anunții și stă mireasa abia așteptând să-l vadă pe mire venind, să o ducă la
ofițerul stării civile, să o ducă la cununie și să o ducă după aceea în casa lor. Cum stă o mireasă și îl așteaptă pe mire? Așa să stăm și noi și mai mult decât atât și să-l așteptăm pe mirele ceresc, că el vine în curând. Vine în curând să ne ducă la el, slăvit să fie numele. Cei ce nu v-ați împăcat cu el, împăcați-vă cu el astăzi, iar ceilalți să-i fim credincioși și să-i slujim cu bucurie câtă vreme mai îngăduie să fim pe pământul acesta. Hristos ni se descoperă, ni s-a descoperit în felul acesta. Nu mai este o altă revelație, nu mai este o altă revelație. Asta este revelația finală și slăvit să fie Dumnezeu, că El care este înțelepciune desăvârșită a știut că aceasta ne este îndeajuns, ne este îndeajuns. Dacă îl cunoaștem în felul acesta, ne este îndeajuns și El ne va duce până în veșnicie. Slăvit să fie numele în veci. Amin.